pentru acest cuvânt, mare cuvânt ne-ați pus la suflet nouă tuturor. Cu adevărat, suferința, dacă nu este trăită cu rugăciune către Dumnezeu, devine blasfemie. Nu mai este cruce mântuitoare, ci este o hulă adusă la adresa lui Dumnezeu. Doar rugăciunea poate să transforme suferința în cruce mântuitoare. Dacă nu ne rugăm atunci când suntem în suferință, atunci să știți că vorbim cu diavolul. Și nu mai este Hristos jertfa, ci noi devenim victime și ne tămâiem cu tămâia autocompătimirii, dar aceasta ne coboară în adâncurile iadului. Așa că să ne ferească bunul Dumnezeu de o sândă ca aceasta. Oricât de mult am suferit, să înțelegem că toate sunt îngăduite de Dumnezeu și cu toată durerea să ne îndreptăm privirea la Mântuitorul Iisus Hristos. Și Lui să ne rugăm neîncetat și pe Maica Domnului să o chemăm în ajutor, pentru că, iată, este grabnic, ajutătoare și nimeni din cei ce aleargă la ea nu iese rușinat. Deci puneți la suflet aceasta. Suferința, dacă nu este trăită cu rugăciune către Dumnezeu, devine o blasfemie și o hulă adusă la adresa lui Dumnezeu. Dacă nu ne rugăm lui Dumnezeu atunci când suferim, atunci vorbim cu diavolul. Și nu mai este Hristos jertfa, ci noi devenim victime. Repet, să ne ferească Dumnezeu de o sândă ca aceasta. Acum, de la ora 1, în Bisericuța de Lemn se va continua slujba, se va face slujba utreniei și se va săvârși chiar și Sfânta Liturghie pentru cei care veți dori să vă împărtășiți acum și nu veți putea aștepta până la liturghia de mâine. În dimineață, la ora 7, se va săvârși taina Sfântului Maslu, apoi, în continuare, acatistul adormirii Maicii Domnului și de la ora 10 se va sluși Sfânta și Dumnezeiasca liturghie. Bunul Dumnezeu să primească Sfintele rugăciuni, să vă binecuvânteze și să ne ajute. Amin.